Asta e bețivanul de ghiță la pescuit. Din gură de bugheță. Am băgat în măl, pișat. Faci aerobic acum? Da, mă. Din gură de bugheță. Te-ai îmbătat ca un porc. Ce mă lipa mine în pula mea. Așa? Eu pe asta mă uit așa. Dacă doar ca porcul ai dormit în căcatul ăla acolo. Bă, poți să faci mielul. Mai adus în balta asta? Eu te-am adus? Să mă nec aici în pula mea. Papucii. Nu-te în buzunar, vină ba. Ai prins un... Ce mă? Vină mă, șeful dracu. Ai prins un pește în buzunar. Ce pula mea, ieși. Da-te bă, a prins ghiță un pește în buzunar. Ia-ți papucii. Da. A prins o șopulă. Gata, băi. Am prins un destul